Vedeți că mai este acolo, nu știu, vreo câteva lingurițe. Acolo sus, stați că vin. Nu știu eu nimic, că eu nu mă uit nici în stânga, nici în dreapta, că abar n-am. Și m-a trimis să fac la plămâni, ceea ce eu n-am înțeles de ce, dar în fine. Pe ce treabă au plămânii cu piciorul? Pe ce treabă au plămânii, dar în fine. Da. Poate cine știe, o fi Poate au vreo și reacție, niște, da, vreo... Mai era o fată luase de 2 ori sânge. Doamne, săraci oameni. Și clinică privată. Floreasca nu e. N-a fost unde ne-am dus noi? Nu, a fost la spital. Floreasca nu e clinică Am privată. crezut că a fost, Din câte știu eu. Nu, am crezut că a fost unde Nu. ne duceau... Ce mă, că și în alea private ce e acolo... Eu am crezut că acolo a fost, unde ne duc ei. Nu, că acolo nu se fac operații, mi se pare, e doar de... Floreasca ăla e de urgență, de câte știu. Acolo a fost și mama. Și cu ce te-ai dus? Cu mașina, Cristina. La Timișoara asta atât de bun, doctorii. Am auzit și eu, da. Dar și la televizor spun. Niște prieteni de familie, soția La lui era județean sunt cei mai buni. bolnav, avea cancer Am la auzit și sân eu. și a fost la Timișoara și s-a operat, dar acum foarte, foarte mulți ani. A fost și a stat cu mine, m-a așteptat, mi-a ținut geacă, aștept eu. Dacă ai și o răceală, imediat îți spune. Dacă ți-e rău sau așa. Imediat îți Am spune auzit ce au, și eu. ce ai. Eu consider că medici buni sunt peste tot, dar că nu toți își dau Da, și interesul. Da. Și sunt și atât de drăguți cu tine. Mamă, eu dacă aș fi putut să am tăria asta, știi, să mă ocup de oameni, știi? Eu nu pot să văd sânge și chestii de genul, mai ales copii și... Eu din suflet i-aș ajuta așa și mi-aș da tot interesul să-i ajut, să-i vindec, să... să... de găină, mi se... Cum să vezi acolo că suferă și să nu-ți dai interesul? Când vezi că e pe moarte și tu să stai, să nu spui nimic. Deci n-ai Dacă cum, nu-ți dă bani, n-ai cum. văzut că nu se uită la tine. Eu aș face și fără bani, Doamne ferește. Poate spun asta că nu sunt doctor, dar că ești plătit, eu n-aș putea. Nici eu nu înțeleg de ce nu N-aș dau... putea să văd omul ăla că suferă acolo, că n-are bani, mai ales oamenii ăia bătrâni care n-au bani, frate, și vin și tu îi tratezi, nu știu. Doamne ferește, n-aș putea. Venise și o fată de 20 ceva. Fusese încă la un doctor și nu știuse ce să-i spună că are. Da. Și a venit să mai ceară o părere, să știe exact ce trebuie să fac. Când a luat-o la 3, la ora asta să vină, trebuie să vin mâine. Ce, că trebuie să afli neapărat acum? Și ce a zis? Ne-am mai zis fata aia mică, a zis că mâine trebuie să mă duc la muncă și de asta am venit acum. Și când a auzit că i-a zis să-mi spuneți părerea dumneavoastră și vreau să mă duc și la alt doctor. Păi atunci de ce m-ai încurs lumea degeaba? Așa și tristă. Nu înțeleg de ce mi-a dat felicitări de astea. Ei, ai mă, și pișcoturi și șampanie? Ia, vină să văd. Ia. Și data trecută mi-a dus una banală rău de tot, cu o sticlă de șampanie pe ea. Hai, probează-te. A, mi-a dus și baloane. Ia să te văd. Cum arată? Mamă, ce șmechi.